Bună, dragii mei, bine ați venit la previziunile voastre pentru energia lunii octombrie. Acestea se aplică tuturor celor care au soarele, ascendentul și luna în berbec. Să vedem așadar despre ce este vorba pe parcursul acestei luni pentru voi dedicat și care sunt predispozițiile atât astrologice cât și cele ale cărților mistice de tarot. Pe 4 octombrie, Mercur, planeta intelectului și a comunicării, intră în balanță, casa a 7-a. Casa relațiilor conștiente 1 la 1. Mercur în balanță va veni aici cu o energie foarte calmă și caldă. Va dori să ia în calcul absolut toate opiniile, absolut toate detaliile și toate punctele de vedere ale tuturor implicați în poveste, ale tuturor oamenilor cu care voi veți interacționa. Fie că vorbim despre clienții voștri, fie că vorbim despre cei mai buni prieteni ai voștri, fie că vorbim despre partenerul vostru de viață, fie că vorbim despre colaboratorii voștri sau partenerii voștri de afaceri, aici această energie va fi ok, stai puțin să vedem ce are și X sau Y de spus. Este o energie blândă, este o energie care aduce diplomație în poveste, dar poate să și oscileze foarte mult. Aduce o facilitare în comunicare, aduce deschidere către comunicare, dar care poate să nu fie la fel de iute precum v-ar plăcea vouă în mod deosebit. Pe 8 octombrie, planeta iubirii și a banilor, Venus, intră în casa a 6-a, în casa rutinei, în casa sănătății și în casa serviciului, în Fecioară. Fecioara este semnul organizat și semnul care vede până în cel mai mic detaliu provocările, problema sau soluția acesteia. Venus este o planetă activă, este o planetă care atrage și este planeta banilor și a iubirii, a senzualității. Aici, la locul de muncă, s-ar putea să fiți foarte senzuali, să fiți foarte remarcați, pentru că este o energie care aduce scântei și validare, recunoaștere. Vă poate pune în lumina reflectorului sau vă poate aduce recunoașterea meritelor muncii voastre din ultima perioadă sau din ultimii ani. Este o reușită. La nivel de sănătate puteți să aveți mai multă energie sau veți fi cumva ghidați să vă îndreptați atenția către iubirea de sine și către o rutină sănătoasă. Știți voi vorba somnul de frumusețe? Da, Venus în Fecioară face acest lucru, adică dacă eu sunt bine, atunci și voi veți fi bine. Pot apărea idile la locul de muncă, se pot schimba relațiile cu colegii, poate apărea mai multă armonie, puteți lucra la planuri financiare pentru voi sau pentru ceilalți și dacă ați tot lucrat și ați tot lucrat și v-ați tot făcut planuri, acestea acum pot deveni proiecte reale și concrete. Puteți vedea rezultate palpabile în urma muncii voastre. Puteți face alianțe sau vă puteți găsi un mentor care să vă ajute și în zona financiară, dar și în zona sănătății, în zona nutriției, în zona spirituală, de ce nu? Pe 10 a 10-a, Marele Pluto își reia mersul direct în Capricorn, în casa voastră a 10-a. Și aici îndrăznesc să spun ding, ding, ding. 10. 1 și 0 numerele binare care ne creează nouă realitatea. În Capricorn, semnul instituțiilor, semnul băncilor, semnul guvernului, semnul instituțiilor mari de orice natură. Casa 10 are legătură cu cariera voastră, cu menirea sufletului vostru aici pe pământ și cu chemarea acestuia la apel în vremuri ca cele în care trăim. Capricornul este un semn destul de exigent, este cel care administrează, este cel care vrea imaginea cumva de ansamblu, dar până la cel mai mic detaliu, cu respect și cu disciplină. Este o casă guvernată de Saturn. Iar voi, dragii mei berbeci, în următoarea perioadă, mai ales în următorul an și jumătate, veți avea un rol foarte important la nivel de societate. De ce? Pentru că Pluto aici în Capricorn, pe ultima 100 de metri până în ianuarie, când va intra în Vărsător, vă cheamă la apel și vă pune pe scena publică sau vă face să fiți remarcați sau vă dă practic puterea de a schimba lucrurile în societate. Da, reafirm, berbecii vor avea puterea să schimbe lucrurile în plan social, în societate, la nivel de umanitate. Prin ceea ce faceți voi astăzi,
totul va avea un efect și se va propaga și asupra celorlalți. Aceasta este o casă publică, scena publică, este titlul vostru, este diploma voastră, este modul în care voi sunteți cunoscuți. Și problema se pune aici în felul următor. Ești mulțumit de cariera ta? Ești mulțumit de drumul pe care l-ai avut în viață? Ești mulțumit de modul în care cineva s-a ocupat de puterea ta, cineva a controlat ceea ce tu poate ai făcut sau modul în care tu ai lucrat? De ce spun aceste lucruri? Pentru că în ianuarie Pluto va intra în Vărsător, care este un semn nonconformist. Modul în care lucrezi tu acum oare nu este poate ușor învechit? Sau societatea în care trăim noi oare nu este ușor învechită? Putem face noi lucrurile și altcumva? Și aici berbecii vor fi îndrumați sau ghidați să producă o schimbare. Modul în care lucrăm, modul în care ne descurcăm, modul în care activăm pe scena publică și la nivel social va fi unul de luat în calcul. Aici se rescrie istoria. Fie vă găsiți o altă carieră, fie veți găsi un alt mod de a face lucrurile, veți inventa ceva sau veți aduce un suflu nou, avangardist, non-conformist în tot ceea ce înseamnă sufletul vostru, chemarea voastră și ce spune gura lumii sau ceilalți, indiferent că vorbim despre locul de muncă sau despre societate în general. Adică aici vorbim despre următoarele aspecte. Cui ți-ai dat tu puterea? Cine are controlul asupra ta? Mai vrei aceste lucruri sau ți-o iei înapoi? Aveți răgaz acum să vă puneți la punct toate detaliile în cazul în care ceva nu vă convine. Pe 12 octombrie, Marte, planeta acțiunii, se mută în casa voastră 8 în Scorpion. În domiciliu, se spune, într-o casă karmică, într-o casă secretă, într-o casă a inconștientului propriu, a subconștientului propriu. Într-o casă a sexualității, într-o casă a siguranței, a taxelor, a banilor, a asigurărilor medicale, de orice fel. Marte, planeta acțiunii în Scorpion, asta va aduce. Acțiune, dar și pasiune. Foarte multă pasiune. Aici veți avea acum momentul creat perfect în spațiu și în timp să lucrați la traumele voastre care pot să iasă la suprafață. În legătură cu frica de bani, frica de sărăcie, cu sexualitatea, cu siguranța voastră, fricile voastre cele mai ascunse pot ieși la suprafață pentru a fi rezolvate. Poate aduce foarte multă pasiune în relații, mult misticism, multă sexualitate sau pur și simplu detoxifiere. Ce înseamnă detoxifiere într-o casă a banilor celorlalți? Achit creditele, achit datoriile, îmi fac planuri noi, elimin tot ceea ce nu-mi servește și sunt foarte hotărât, aproape obsedat să ajung la rezultatul dorit. Pe 14 octombrie avem luna nouă sau prima dintre cele două eclipse din această lună. Eclipsa solară în balanță în casa voastră a 7-a. Clienții mei, colaboratorii mei, prietenii mei cei mai buni, partenerul meu de viață, partenerii mei de afaceri, relația cu justiția sau poate chiar și dușmanii mei declarați. Este o eclipsă care întâlnește nodurile lunare, nodul lunar din balanță, într-o casă a relațiilor, unde se vor produce multe schimbări. Și ne vom uita statistic în spate, pentru că există un tipar, după cum urmează. Anii 2015-2016, anii 2006-2007, anii 1998-1999 și povestea poate continua, dar nu avem suficient de mult timp la dispoziție. Ce s-a întâmplat atunci și cu cine ați semnat voi atunci parteneriate? Pentru că sunt puncte cheie în destinul vostru. Este ca și când ați fost omul potrivit la locul potrivit și voi veți regăsi în viețile voastre ceva foarte important în acești ani sau în legătură cu acești ani. Puteți repeta o istorie sau deja se repetă o istorie și voi încă nu v-ați trezit, nu v-ați dat seama de aceste lucruri. Puteți semna un nou contract, vă puteți căsători, puteți să vă cumpărați casă, puteți face niște lucruri foarte importante. Nodul sud înseamnă experiența noastră de viață de până acum, tot ce punem noi acolo în săculețul nostru cu bile albe, iar nodul nord, calea pe care mergem, inconștient sau conștient, desigur. Ce relații nu funcționează sunt puse aici sub
Lupă, vor fi îndepărtate, voi veți ajunge singuri la concluzia că nu vă mai ajută și veți merge către alt loc. De ce? Pentru că o lună nouă înseamnă intenții noi. Ceva trebuie să se închidă pentru a face loc oamenilor noi din viața mea, alături de care de acum înainte eu am o linie temporală, o linie de destin activă. Ce mai înseamnă aici? Relația mea urcă la alt nivel. Nu în aceeași formă cum era înainte. Ne ridicăm vibrația, ne facem relația mai puternică, ne dăm seama că discuțiile precum cine a spălat vasele nu sunt importante, pentru că de fapt poate ajungem să trăim niște vremuri în care nu această capacitate de a spăla vasele este importantă, ci mai degrabă aceea de a fi în parteneriat. Vorbim despre o casă a relațiilor și a parteneriatelor. Mai departe, Mercur mai face un pas înainte, pe 22, de această dată să construiască. Octombrie intră în casa 8-a, în Scorpion. Am descris deja ce înseamnă această casa 8-a. Ei, iată că Mercur aici vine cu capacitatea de a pătrunde adânc în psihicul vostru și în subconștientul vostru și ajută să scoateți la suprafață, pentru că Marte vine cu acea energie obsesivă de a atinge un rezultat și pentru a-l obține va face fel și fel de lucruri și în acest proces vor ieși la suprafață fricile voastre pentru a le îndepărta, pentru a le lucra, pentru a le integra. Vă veți conecta la un nivel așa foarte pasional, mistic, ocult sau chiar foarte, foarte, foarte intuitiv cu sufletul vostru, dar și cu ceilalți. Veți vedea acolo unde înainte nu vedeați, după cortină, în backstage, în culise. Tot aici, în casa 8-a, pe 23 la o zi după, Soarele intră în Scorpion și aduce căldură, aduce susținere, aduce vitalitate pentru ca Marte și Mercur să lucreze în tandem, vor fi toți aliați pentru a vă ajuta pe voi să lucrați la datorii, să lucrați la contracte, să îndepărtați ce nu vă servește, să detoxifiați această zonă din viața voastră, să scoateți la suprafață misterul, să aflați ce aveți de aflat și să luați cele mai bune decizii pentru voi. Iar pe 28 octombrie avem luna plină de această dată din Taur sau eclipsa lunară din Taur, din casa voastră a doua. Deci pentru voi axa banilor, luna aceasta este activată, dar și axa identității și a relațiilor. Cine sunt eu în raport cu mine, dar și cu ceilalți. În casa a doua, unde avem Jupiter retrograd și Uranus retrograd, unde poate ați achita datorii, unde poate v-ați luat un nou serviciu, unde poate ați luat hotărâri importante pentru viitorul vostru, pentru modul în care gestionați banii, sau stima voastră de sine poate a fost guduită tocmai pentru ca voi să deveniți mai puternici și mai stăpâni pe voi. Poate lucruri legate de resursele voastre financiare au fost aici puse sub lupă în perioada de retrogradare a planetei Jupiter și a planetei Uranus. Jupiter și Uranus pentru mine sunt două arhetipuri foarte importante în astrologie care ne oferă și ne împing așa cumva de la spate, ne creează șanse neașteptate să evoluăm. Puteți găsi un serviciu care să vă aducă foarte multă împlinire personală, profesională, dar să fiți și remunerați pe măsură, surprinzător de bine. Tot aici puteți elimina comportamentul neadecvat, să spunem, în legătură cu modalitatea în care vă cheltuiți banii sau relația cu banii iese la suprafață. Poate ceva pe linie paternă să iasă aici la suprafață. Știți cum este, Taurul își face rezerve. Să vă dați seama că nu sunteți aliniați cu energia banilor și că oricât de mult ați pune voi deoparte, este ca și când invitați energia să mai aducă noutăți în viața voastră pentru ca voi să scoateți din cufărul familiei voastre și să cheltuiți. Este important să înțelegeți că banii sunt o energie, sunt parte din noi și că voi îi creați pe ei, nu ei pe voi. Și această conștientizare va aduce vouă cheia succesului. Este o energie formidabilă prin care să înlăturați trauma de bani. O lună plină știm că vine cu a corecta, a finaliza, a înlătura, dar pentru a porni de acum înainte către un alt drum. Bun, eu vă doresc tuturor să aveți o lună minunată și să vedem acum ce ne spune și energia cărților oracol. Am avut o mică întrerupere, dacă vedeți cadrul schimbat, nu vă înșelați. Mesajul pentru voi este puritatea. Puritatea unui copil și berbecul este într-adevăr copilul zodiacului sau momentul acela în care pornești în ceva.
ca și un copil crește, ceva crește pentru voi aici. Aveți soarele și floarea soarelui, foarte multă energie solară și un copil care este cu spatele. Fie în această lună veți avea niște lucruri legate de copii, dar de copii în sensul că îi veți ajuta să obțină ceea ce au nevoie, să capete siguranță în viața lor și pe drumul lor să-și învingă niște frici, sau este vorba despre copilul vostru interior, despre versiunea voastră din copilărie, care a căpătat niște frici, niște temeri pe care acum este momentul să le scoateți la suprafață și să le lucrați cu toată acea activitate din casa a 8-a. Puritate. Niște lucruri care se îndreaptă pentru voi, pentru bunul mers al vieții voastre. Și avem aici salvia albă, binecuvântările sau înțeleptul. Oh, ce carte frumoasă! Luna și Jupiter, puritatea, suflarea vieții, totul este ciclic. Deci vin către voi niște binecuvântări, acum vin către voi oportunități și șanse pe care ar fi trebuit să le aveți încă din fragedă pruncie. Avem numărul 6 aici și la puritate numărul 1. O schimbare de linie, de destin. Magicianul și îndrăgostiții, posibilitatea să faceți niște alegeri foarte importante care au legătură cu viața voastră. În octombrie se creează pentru voi contextul potrivit pentru ca voi să decideți ceva foarte important pentru viitorul vostru. Avem încrederea și numărul 34. Încrederea în parteneriatele voastre, să aveți grijă în cine aveți încredere, cineva are încredere sau cineva este de încredere. O binecuvântare, veți cunoaște oameni potriviți pentru că aveți activitatea din casa 7 unde se va produce eclipsa solară sau luna nouă și se face o schimbare la 180 de grade de poli. Uite, acestea sunt persoanele din viața ta, ai încredere în ele sau nu? Și dacă nu, să mergeți mai departe către familia voastră de suflet, către oamenii potriviți cu care să intrați în rezonanță. Pentru berbec, încă o carte. Curcubeul, vești foarte bune pentru voi. Numărul 24, înalta preoteasă și casa a 4-a din astrologie sau împăratul, controlul asupra vieții tale îți aparține, viața ta îți aparține. Și vremuri bune sunt aici pentru tine, se deschid uși noi, se deschid drumuri noi, întâlnești persoane noi. Evident, pentru toate acestea trebuie să faceți voi ceva, că nimic nu pică din cer. Gânduri și numărul 16. Atenție la gândurile voastre pentru că acestea vă creează realitatea. Într-o altă ordine de idei, 1 și 6 sunt 16, 16 este turnul, o trezire spirituală, poate ați avut legătură cu cineva, cu o energie masculină, dar nu neapărat, poate fi și feminină, în viața voastră care v-a trezit pe voi din visare, dintr-un somn, v-a adus o conștientizare în viață sau v-a împins către o cale a cunoașterii, a cercetării, să vedeți de ce anumite lucruri s-au întâmplat așa. Și este în toate un rost mai mare. Să vedem la nivel de relații. Avem pajul de cupe și cavalerul de cupe. Uite și le voi lua dacă au vrut să cânte imnul. Ce interesant, mi-a venit mesajul așa. Și le luăm și pe acestea. Dacă s-au întors, s-au întors. La nivel de plan material. Și la nivel de plan emoțional pentru berbec în luna octombrie. Avem pajul de cupe, cavalerul de cupe, 8 de spade și 10 de monede. Pentru cei care sunteți singuri, puteți cunoaște pe cineva sau este momentul să conștientizați de ce sunteți singuri. Veți avea o șansă. Veți avea o șansă, o binecuvântare să înțelegeți că în gândul vostru este un blocaj de natură
psihologică care are legătură cu voi și copilăria voastră, în care voi ați crezut că nu meritați sau în care voi ați învățat o formă de iubire greșită, care nu are legătură cu puritatea și nu este o binecuvântare. Vă dau un exemplu, poate unul dintre părinții voștri muncea de dimineață și până seara, iar celălalt venea acasă și nu făcea nimic și aveați impresia că așa trebuie să fie viața. Este un exemplu banal și ipotetic, nu trebuie să se și aplice, dar o formă distorsionată a iubirii. Aceea nu este iubire, aceea este conviețuire, nici de cum iubire și mai mult decât atât este o conviețuire traumatică. Veți accesa aceste programe mentale pentru că noi în viață folosim 5% parte conștientă creativă și apoi restul este subconștientul care rulează programele noastre. Deci când ne îndrăgostim, zburdăm și avem impresia că viața e frumoasă, da, pentru că suntem în partea conștientă, uităm de noi și de obiceiurile noastre și apoi dintr-o dată ne lovește realitatea și apoi reapare viața noastră de dinainte, pentru că reapar programele. Adică atunci când ne îndrăgostim, zburdăm în cei 5% din conștient, după care reintrăm în vechile programe, cam așa. Deci cei singuri puteți cunoaște pe cineva cu care să vă întemeiați o familie, puteți descoperi niște lucruri din familia voastră care v-au creat blocaj în relațiile de iubire, puteți descoperi, poate dacă voi iubiți pe cineva și, nu știu, familia nu este de acord, de ce? Pentru că sunt acolo niște lucruri tăinuite și ascunse, sau puteți acum să vă deslegați de energie negativă aruncată asupra familiei voastre care are legătură cu iubirea, da? Pentru că există și aceste lucruri. Voi sau persoanele de care sunteți voi îndrăgostiți sau pe care le iubiți. Pentru cei care sunteți într-o relație de căsătorie, dragii mei berbeci, aici ceva nu funcționează, dar are legătură cu planul material, cu banii preponderent. Unul dintre voi este foarte axat pe bani sau unul dintre voi lucrează foarte mult și este tot timpul plecat pe drumuri. Și atunci, în momentul în care aceste lucruri se separă, ajunge să trăiți vieți paralele care nu mai au nimic în comun. Fie aveți copii, fie pur și simplu sunt foarte multe drumuri pe care le faceți și aceste lucruri vă deteriorează esența relației, natura relației, căsnicia, rutina, iubirea și dragostea. În consecință, în această lună aveți ocazia să remediați, să vă apropiați de partenerul vostru. De ce? Pentru că Venus vă intră în Fecioară, în casa 6-a și va fi foarte organizată, foarte radicală pe de o parte, foarte lucidă în a vedea ce face bine și ce nu face bine. Adică noi vom vedea ce facem noi bine, ce nu facem bine, ce face partenerul bine, ce nu face partenerul bine, pentru a ne suda relația, exact cum am spus în intro. Foarte multe relații vor deveni foarte stabile, în vreme ce altele pot să rămână exact așa cum sunt, pentru că depinde doar de noi. Iar pentru cei care sunteți într-o perioadă de separare aici, cred că sunt implicați copii și de aceea nu sunteți împreună voi acum, sau tema copiilor a fost una care a dus la separarea voastră. În consecință și pentru voi se aplică ideea blocajului, să înțelegeți de ce v-ați blocat, de ce v-ați despărțit, pentru că vouă nu vă este clar motivul invocat de voi în partea conștientă pentru care v-ați despărțit nu este unul și același cu motivul real pentru care voi v-ați despărțit acolo. Voi v-ați despărțit acolo din cauza neputinței fiecăruia dintre voi de a fi autentic și de a fi cine sunteți voi de fapt, reali. Și atunci, 10 de monede indică pentru toată lumea potențialul de stabilitate, potențialul de împlinire, potențialul de stare de bine în relații, intenția voastră, gândul vostru, materializarea voastră. Voi veți fi stăpânul acestor lucruri. Voi veți fi cei care le puteți face posibile. Doar 8 de spade mă interesează aici. Avem temperanța și pajul de spade. În primul rând, pentru toți, este important în această lună să lucrați la comunicare. Mercur, care va tranzita întâi semnul Balanței și ulterior semnul Scorpionului, vă va aduce oportunitatea să pătrundeți în ambele elemente ale naturii, respectiv aerul și apa, da? Pentru a vedea cum puteți ajunge la o stare de echilibru. Aici sunt discuții sau certuri sau lucruri pe care intenționați să le faceți. Intențiile voastre pot da
roade acum. Important este să fiți conștienți că lucrurile pe care le spuneți, pe cele le și materializați și este foarte indicat să fiți un picut diplomați sau să vedeți cu adevărat dincolo de cortină, dincolo de lucrurile foarte importante pentru voi. Pentru cei singuri aici este o comunicare, cineva vă scrie, cineva vă caută, cineva se interesează de voi, ați atras atenția cuiva care poate acum să-și dezvăluie identitatea sau interesul pentru voi și să vă curteze. Cei care sunteți într-o relație de căsătorie aici, fie copiii au fost tema pentru care voi ați ajuns la neînțelegeri sau copilul vostru interior și modalitatea prin care reacționați în toate cele ce au legătură cu viața voastră de zi cu zi. Și acum Venus, prin activitatea ei din casa 6 din Fecioară, vă va face foarte pragmatici și mai cumpătați, mai coerenți, mai logici, fără bisare, fără iluzii, da? Ne vom controla gândurile și ne vom da seama că, măi, la un moment dat, dacă spun ceva și celălalt este rănit, ce se poate întâmpla? Mercur în balanță va face acest lucru. Dacă eu acționez așa, celălalt ce va gândi? Iar pentru cei care sunteți într-o relație de separare, aici se pune problema faptului că undeva, cumva, a existat o nepotrivire energetică. Pe de o parte, voi erați foarte atașați, foarte prinși în conceptul de relație, iar oamenii de care sunteți voi despărțiți erau, să spunem, mai degrabă exploratori sau erau niște oameni care erau în permanență căutare, indiferent ce înseamnă această căutare pentru fiecare dintre ei. Și ori erau foarte mult timp plecați, ori nu suportau în momentul în care aveți o discuție să stea să pătrundă mai mult în adevăr, să fie mai profunzi, iar în această lună energia, să spunem, vă îndeamnă să ajungeți la un echilibru, să vedeți dacă mai are un sens să considerați această relație sau să o păstrați în viața voastră activă și prezentă, pentru că s-ar putea totuși să fie doar o iluzie și să fie doar proiecția voastră, doar ideea voastră despre relația acolo care vă macină, dar de fapt să nu mai fie nimic. Adică voi să iubiți potențialul și cam atât. Pentru că omul respectiv s-a schimbat și dacă ați fi împreună, nu prea v-ar mai plăcea. Și încă o carte pentru relații, ce ne sugerează energia. Sfinxul. Alegeți cuvintele cu foarte mare atenție. Deci, cuvintele voastre sunt fie asul vostru din mânecă care vă creează bucuria, fie tristețea. În această lună să fiți foarte atenți la ce spuneți și cui spuneți, pentru că aveți foarte multă activitate în casa a 7-a și în casa a 8-a, adică relațiile voastre în care intrați sau în care sunteți acum, fie să devină mai puternice cu activitatea din casa a 8-a, care vorbește despre intimitate și despre noi într-o relație deja, în contract semnat, sau să se destrame, pentru că aceea este și o casă a morții și a renașterii. Să fiți nevoiți să lăsați totul în urmă pentru a face loc noului. Să vedem pe plan material. Pentru berbec avem împăratul, avem regina de spade și 10 de bâte. Este o lună în care să vă organizați mai bine activitatea de zi cu zi, fie profesională, fie să organizați mai bine la nivel financiar, fie să nu mai pierdeți timpul și să nu mai procrastinați. 10 de bâte spune că ați lucrat suficient de mult și că acum este momentul să vă cereți și dreptul. Cum anume? Păi dacă sunteți antreprenori, în primul rând aveți, văd aici, provocări cu colectivul, cu angajații. Și este un moment foarte bun să faceți niște clauze contractuale care să vă avantajeze și pe voi și pe ei, să fie potrivit și egalitate de ambele părți. Pentru alții dintre voi, la locul de muncă poate nu aveți curaj să spuneți ceea ce doriți. O puteți face în această lună pentru că energia vă susține. Fie să continuați acolo și să fiți promovați, fie să mergeți în altă parte pentru că vi se oferă o șansă mai bună de atât. Alții dintre voi vă luptați aici cu o autoritate, dar cu care aveți un câștig de cauză. Pentru alții dintre voi vă luptați pentru sau încercați să obțineți o moștenire pe linie paternă, dar văd că lucrurile trebuie să fie pe jumătate. Sunteți voi și încă cineva. Două părți. Sunteți la un final de ciclu financiar aici. Aveți ocazia să vă stabilizați.
Unii dintre voi să începeți o entitate juridică, dar aveți nevoie de un avocat pentru asta. 10 de bâte, ce spune? Ce terminați voi aici? 10 de monede. Teama de bani, frica de bani. Este momentul să încheiați această alergătură după bani și să înțelegeți că banii vin la voi când credeți voi că meritați. Alții dintre voi obțineți niște bani pentru care ați lucrat și ați luptat foarte mult. Aici avem îndrăgostiții. O alegere și un echilibru între minte și suflet. Veți intra și veți găsi o salvare în cineva sau în ceva, sau salvarea voastră financiară vine dintr-o aliniere. Se aliniază ceva aici, un contract, niște cuvinte care vă scot dintr-o încurcătură, niște informații care vă scot dintr-o încurcătură. Aflați ceva care vă ajută, găsiți o soluție, găsiți o cheie. Și aici avem din nou împăratul, clarifică împăratul. Berbeci, da. Ce om face aici? Împăratul clarifică împăratul. Este timpul să ne ridicăm în picioare. V-am spus, veți fi chemați la apel. Când Pluto, uite, 10-10 și împăratul de 2 ori. Oh, ce interesant. Cum trebuie să citim noi printre rânduri. Pluto în casa 10 pe 10-10. Vă transformă din a fi controlați de tot ceea ce există, societate, guvern, instituții, în a vă lua înapoi puterea și a fi voi propriul vostru stăpân, împăratul și împăratul. Oricum ar fi, veți fi bine, dar trebuie să faceți ceva în direcția aceasta, că nu pică din cer, nu bate cineva la ușă să spună, ai câștigat, nu. Trebuie să aveți încredere. Binecuvântările sunt aici pentru voi, se reface un ciclu, vi se reface bugetul, v-am spus, gândiți-vă la anii pe care i-am menționat în intro, ceva ce s-a întâmplat și atunci, cunoașteți o creștere, se întâmplă ceva bun pentru voi. Iar la nivel emoțional, cum se repetă cărțile, 4 de cupe, pajul de spade din nou și 9 de monede. La nivel emoțional aveți o apăsare cu unul dintre copiii voștri sau cu copilul vostru în cazul în care aveți. Sau cu o persoană care este imatură și care orice ați face voi, tot după bunul plac face sau tot după bunul plac gândește, dar imatur. Iar în acest context voi trebuie să vă îndepărtați, să înțelegeți că fiecare om dă cu capul atât cât are nevoie, chiar dacă sângerează de peretele din față, și să vă vedeți de viața voastră și să fiți voi bine și liniștiți, că nu puteți ajuta pe nimeni dacă voi nu sunteți bine. Aveți o creștere financiară aici, aveți o stare de bine, aveți o stare de încredere. Lăsați în urmă aceste discuții și aceste lupte, dar vă și vindecați. Lăsați în urmă victimizarea, să știți, pentru cei care vă regăsiți în asta. Pentru alții dintre voi sunt niște analize. Nu vă simțiți bine și nu știți de ce. Și vă faceți niște analize și vă liniștiți pentru că veți înțelege. 4 de cupe. Are regina de monede. Unii dintre voi pentru că aveți grijă de ceilalți și voi tot vreți ca cei din jurul vostru să fie bine și da, mă regăsesc în asta, doar că tot eu îmi spun, nu am cum să fac dacă omul ăsta opune rezistență. Degeaba îi explic eu că lucrurile se întâmplă așa dacă el nu trece singur prin asta. Pajul de spade. Copiii și studiile, copiii și discuțiile. Regina de cupe. Aici vor fi regina de cupe și regina de monede. Cu iubire și cu consecvență veți rezolva niște lucruri foarte importante. Veți fi stabili, dar și stabil emoțional. Și stabil financiar și stabil emoțional. Pentru alții dintre voi veți avea niște bani și banii aceștia vă dau vouă cumva fericirea sau siguranța zilei de mâine și vă veți simți mai bine. Sunt și oameni așa, am cunoscut și oameni așa care atunci când nu au bani intră în panică și se transformă. Dacă avem încredere, lucrurile se rezolvă mai ușor. Uite exact ce spuneam, iar 9 de monede are ca și clarificare 5 de monede. Și aici avem un element al surprizei care spune și mâncare
dar și bucurie. Liniștiți-vă că nu veți rămâne fără bucate pe masă și încercați să înțelegeți că apa este curgătoare, fica apa. Apa este unul dintre cele mai puternice elemente din natură. Apa stinge focul, apa erodează pământul. Nu vă mai lăsați afectați de lucrurile mărunte. Și tot elementul de apă, 6 de spade, pentru că veți găsi o soluție să ieșiți din absolut orice provocare veți avea. Trebuie doar să aveți încredere. Talismanele. O chitară mică de aș avea. Cine a avut chitară la voi sau cine are talent artistic? Sau, atenție, tonul face muzica, cuvintele, pentru că la voi este vorba despre comunicare, la voi și la mine. Cineva care cântă la chitară, la mine tata cânta la chitară. Deci v-am spus ceva pe linie paternă cu Venus în casa 6-a. Rezolvați ceva foarte important. Aici este Big Ben-ul. Vi-l arăt. Big Ben-ul. Ceva posibil legat de UK, ceva legat de un regat, pentru că voi sunteți împăratul și aveți propriul vostru regat, vi se stabilizează regatul, vine bucuria la voi în regat, vă preluați înapoi puterea, cu Pluto acolo în Capricorn în mers direct. Partenerul vostru poate fi un picuț dramatic, poate fi aici un pic de dramă, pentru că avem multă energie de comunicare și casa 8-a, care spune verde în față. Vorbește despre lucrurile nevorbite până acum și s-ar putea ca oamenii din jurul vostru să se șocheze și să spună: oh, ce te-a apucat? Exact așa. Spuneți ce aveți de spus. Un saxofon cu calm. Ambiental, așa, cu calm. Te rog să ai răbdare, am doar 9 ani și 9 ani este un ciclu. 9 ani este și un copil, exact cum am spus. Lucrurile care au fost până acum imature se vor schimba. Și partenerul, sau trebuie să tratați lucrurile cu calm, pentru că aveți de-a face cu un om care atât poate, nu este evoluat spiritual, poate intelectual, fără niciun fel de judecată, și atunci trebuie să conștientizați aceste lucruri. Fie să tăiați răul de la rădăcină, fie să încercați să salvați ce a mai rămas, dar cu calm. Uite, în asta era să mă înțep. Ce avem aici? Dinții, stomatologia, poate un control, din nou legătura cu tata. Fiți atenți că infecțiile pe canale au legătură cu boli destul de complicate și urâte, dar noi nu știm aceste lucruri pentru că dinții sunt pe un meridian energetic care afectează și alte organe. Avem rinichii, tristețea. Îmbrățișați-vă viața așa cum este, pentru că veți scăpa de niște lucruri foarte provocatoare. Un pian, un artist sau cu foarte multă artă și eleganță veți depăși niște situații, veți traversa niște situații și veți reuși. Aici avem un caiet, niște documente pe care le semnați sau rezolvați niște treburi birocratice în această lună. Cheia Sol, cu multă iubire. Vorbiți-le oamenilor din jurul vostru cu iubire și iubire veți primi. Aici am un echer și un raportor. Ceva ce se schimbă. Se schimbă ceva în viața voastră în această lună, sau cel puțin ar trebui să se schimbe, dacă permiteți. Vă eliberați de un coșmar, un arc de triumf, o reușită. Trebuie să vă echilibrați și totul trebuie să fie făcut cu măsură. Venus în casa 6-a vorbește despre sănătate, trebuie să renunțați la niște excese. Aici avem 2 mănuși de iarnă. Ceva important va începe acum și va avea punctul culminant în iarnă. O perie de păr. Să aveți mai multă grijă de voi. Iepurașul. Perioada în care voi ați fost vulnerabil v-a deschis de fapt ochii. Ați fost vulnerabil pentru că altfel nu se putea. Un laptop. Ori vă cumpărați un aparat electrocasnic.
am uitat să menționez, cred, atenție la aparatele electrocasnice. Uranus în casa a doua vorbește despre foarte multă electricitate. Atenție la încălzirea circuitului electric, la supraîncărcarea circuitului electric, atenție la câte lucruri aveți băgate în priză și le folosiți pe toate deodată. Deci atenție la circuite, la scurt circuite electrice în această lună. Pentru alții dintre voi o informare, o notă informativă, o veste care vă bucură. Bună sunt eu sunt problema, drama e la mine, deci persoanele la care vă gândiți voi aici, mai ales dacă sunteți separați, au avut niște provocări. Uite și barca, nici nu o văzusem, eram cu mâna pe ea, o călătorie. Cârma, aveți acces la cârmă, voi aveți controlul. Aici avem un caiet pe care este semnul lui Marte, nu știu dacă vedeți. Deci o energie masculină și Marte, acela din Scorpion, vă scoate la suprafață niște lucruri din experiența voastră anterioară, din viață, din subconștient, pentru a le lucra. Un uscător de păr. Ceva se usucă. Atenție dacă vi se usucă prin casă plantele sau, nu știu, ceva se usucă, se vindecă, poate, pentru unii. Avem un alt instrument muzical, mea culpa, nu-mi dau seama care este. Cineva cu vocea mai apăsătoare, mai groasă, poate fi aici. Un soare, un triumf, entuziasm, o bucurie. Auziți ceva care vă bucură foarte mult? Un fier de călcat. Vedeți, aveți foarte multe lucruri legate de electricitate aici. Atenție la electricitate. Pentru alții dintre voi aici, barca și Big Ben-ul, Tamisa sau o slujbă. Mergeți undeva unde se comemorează ceva. Aici avem o tocă. Absolviți ceva, încheiați ceva. Plecați într-o călătorie. O brioșă. Atenție la dulce și la gluten. Plecați unii dintre voi, veți primi o invitație sau plecați neașteptat la un drum într-o vacanță. Aici avem glanda pineală, aveți o conștientizare. O cheie care vă deschide ușa către iubire adevărată, o binecuvântare. Avem o sticlă de parfum. O înfrumusețare. Vă aranja să mergeți undeva, primiți o invitație undeva. Din nou, cheia sol, la o petrecere, la o nuntă, la o distracție, la restaurant, undeva. Avem inițiala R și potcoava pentru noroc. Se reia norocul, revine norocul în viața voastră, revine șansa, revine abundența. Vă mulțumesc tare mult tuturor, să aveți o lună minunată și să ne auzim cu bine și data viitoare. Vă îmbrățișez cu drag. Pa, pa!